Cezar, sunt bucătar din plăcere și astăzi vom găti somon puțin picant cu spanac. Vom începe prin a pregăti somonul. E o rețetă foarte simplă. Tamponăm puțin somonul, vrem să fie foarte uscat. Peste care vom pune niște pastă de ardei măcinat. Și îl vom lăsa la marinat cam jumătate de oră. După ce am pus sare și piper, îl vom introduce la frigider jumătate de oră. Cât timp somonul stă la frigider, vom pregăti sparanghelul, vom tăia cozile și îl vom spăla. Pentru că somonul este mai gros, vom începe să-l prăjim pe acesta întâi. Apoi, cât timp se răcește, vom prăji și sparanghelul. Așadar, într-o tigaie, încingem tigaia foarte bine. Eu nu voi pune absolut deloc ulei și voi așeza peștele pe solzi. Și voi da focul mic și voi lăsa peștele cam 5-7 minute așa. Îl voi lăsa până când, pe lateral, peștele se va găti cam până la jumătatea grăsimii. Ok, s-a făcut cam până la jumătate peștele și a sosit timpul să-l întorc. Voi întoarce pe partea întâi. Peștele din tigaie, las să se odihnească, voi spăla repede tigaia și vom pune sparanghelul la prăjit în ulei de măsline. Așteptăm să se încingă tigaia bine și punem ulei de măsline. Ok, după ce am scurs uleiul de pe sparanghel, voi așeza în farfurie. Rețetă foarte simplă, care arată foarte bine. Aceasta a fost rețeta mea de somon cu sparanghel, sper că v-a plăcut și vă aștept și pe data viitoare.